De anul viitor românii vor scăpa de probleme, așa preconizează doamna, și 2 milioane în plus la salariul lor brut le va rezolva problemele în întregime, se pare. În viitor, salariul minim pe economie va depăși pragul de 4.000 de lei brut. Potrivit unui proiect de hotărâre de guvern, oamenii vor primi în plus 200 de lei. De partea cealaltă, reprezentanții mediului de afaceri spun că au suportat cu greu creșterile repetate. Hai să vedem ce vor face românii în situația asta. Ia uitați. Câți bani ați făcut din evaziune fiscală? N-aș putea estima. Știu că am avut o afacere care mi-aducea niște 5.000-7.000 de euro pe lună ca antreprenor, dar n-aș putea să vă spun cât am de... Tot domnul spunea că el cheltuie lunar 10.000 de lei împreună cu familia. Băi, nu știu ce să zic. Eu consider că sunt destul de mulți bani pentru o familie normală, modestă în România, în contextul în care mulți dintre angajații României câștigă 3-4 mii de lei. Da. Dar se pare că toate vor fi bune la sfârșit și oamenii vor fi fericiți. Și totuși, pentru acești 2 milioane, ei cheamă, guvernanții noștri, cheamă diaspora acasă. Băi, sunteți penibili, mă, dracu. Cine dracu să vină pe 30 de milioane, 40 de milioane care le oferiți voi? Doamne ferește! Când mai mulți copii se nasc în străinătate decât în România, când marea majoritate a tinerilor își ia bagajul și ia ghiozdanul la cârcă și primul bilet, prima țară e a lor. Da, bă, nu știu. Eu vă salut. Pa!